intră la stat, da, și vor duce mai mulți bani acasă. Uh-huh. Și un actor care are valoare va avea valoare în următorii 100 de ani. Și cu asta basta, da? Adică e foarte simplu. Și nu e vorba să îmi pun eu. Trebuie făcut ceva, că sunt păi da, dacă nu, se aplică dacă nu se aplică legea, cine beneficiază? Nu actorul săracu, ci buibatul ăla care are și pensie și salariu exorbitant de la stat. Amândouă sunt mari, și salariul și pensia, așa că dacă una păi da, dacă nu vrea lumea să aplice... Nu va tare, pentru că oricum va dacă Curtea Constituțională, care... Mă rog, e o părere personală, nu e o părere a partidului sau a Parlamentului sau a Guvernului României. Avocatul poporului primește și salariu și pensie, deci el nu avea moral dreptul să facă o întâmpinare de asta, putea să o facă oricine altcineva de pe planetă. Și judecătorii care au judecat erau incluși în cauză și nu aveau voie să judece, pentru că patru dintre ei erau și pensionari și salariați. Deci ei aveau interese în ordonanța respectivă și acum decizia e discutabilă, pentru că având interese era clară treaba asta, mă puțin la ce îmi dau cu strângul dreptul și atunci vom voi milita ca legea să iasă în procedură de urgență și legea să fie una pentru toți. Vreau ca de astăzi legile să se aplice indiferent de culoarea politică, vârstă, religie și așa mai departe. Cetățean român, să aplică legea. La revedere. Pentru că nu putem să avem cetățeni și cetățeni secahen. Am înțeles. Adică... Vorbați de noua generație. Apare o nouă generație în familia Figoana, însărcinată, da, Adriana? Da, trebuie să creștem natalitatea, să avem contributori la fondul de pensii, să-mi iau și eu pensia. Două luni. Ați aflat ce e, băiețel, fetițe? Nu, încă nu. Ce vă interesează? Orice, să fie sănătos. Bănesc că Adriana își dorește o fetiță, nu? Mă rog, acum după trei băieți nu mai vrei și altceva. Da? Că variație nu strică, nu? Asta este. Dar să vedem dacă și se face doar de ieri a început maximul să circule singur. E, na, bravo, fără felicită! Cadru, fără ajutor, fără țin. Da? Cât are? Una și două luni. Și ieri a făcut primii pași singur el? Primii pași singur, deja a început. Cum s-a întâmplat? Erați acasă? L-am ținut eu și am dat drumul. Nu că lumea îl cocoloșe să nu cumva se ia o trântă ca să nu avem contributori, știi? Adică lumea disperată că tânăra generație în bune condiții să fie angajată. Și am dat drumul și gata. S-a speriat? Nu, prima dată am dat drumul, nu, el mai făcuse vreo 2-3 pași, dar 2-3. Da. Și el are un hobby cu telecomenzi și telefoane, la orice copil ce zdrângăne și cu butoane îl interesează. Corect. Și eram la vreo 5 metri distanță și am zis, hai, ia telefonul, hai. Și a venit și la telefonul. Adică da, exact copiii, exact ca sindicaliștii, când au un interes, nu nicio problemă. Se duc, da. Era Adriana de față? Nu era la emisiune, eram numai eu cu Coana Mare. Cu Coana Mare, da. Așa? Amândoi de dăcit copilul? Amândoi eram acolo, educația. Cum vă descurcați cu unul? Foarte bine. Da? Vă mai amintește din când în când că ați spus la televizor diverse? Că... Și aduc aminte. Deci generația e continuare bună. Îl mănânc ceva mai, că zic, bă, dar niște generații, nu aveți pe stoc. Dar acum, nu, serios, cum vă înțelegeți? Una peste altă, trecând peste ce spuneți la televizor. Păi plec dimineața și mă întorc noaptea. Ce înțelegere? Semne, da, cum să înțelegem? Da. Și totuși, când ne vedem foarte rar. Acasă... Ne vedem foarte, suntem sub același acoperiș, nu în aceeași casă. Păi ne vedem, nu v-ați mutat la casă? Păi da, dar ne vedem foarte rar. Păi nu lăsați un pic, dar nu mai s-a mutat cu dumneavoastră, că ea avea apartamentul din Pantelimon, care înțeles că durează foarte mult. Maximus a lipsit din viața lui 4 zile. Atât? A, am înțeles. 4 zile. Urmărim publicitate, după care revenim. 24 de ore. Da. Revenim și anume, există un zvon acum, dacă nu există, lansăm noi, cum că domnul Figoană s-ar fi căsătorit cu Adriana Bahmuțeanu în secret. Dar revenim după publicitate și vă spunem dacă e adevărat. Mare secret. Mare secret.